Bună dimineața! Vă mulțumesc că ați acceptat invitația noastră de a fi prezenți la această conferință de presă pe care am anunțat-o. Vinerea trecută. Această conferință care am dedicat-o evenimentului pe care municipiul Baia Mare împreună cu Clubul Sportiv Mirau și cea mai mare parte dintre legendele Clubului Mirau au organizat-o pentru a marca cei 50 de ani de la înființarea Clubului Mirau. Sunt o serie de activități pe care noi le-am gândit, pe care le-am propus și am vrut să vă facem public, practic, programul pe care îl avem în zilele de vineri și sâmbătă. Sunt alături de mine și le mulțumesc că și-au făcut timp să vină la această conferință de presă. Domnul Alexandru Stamate, domnul Mircea Petran și domnul Sorin Rădulescu, de asemenea, din partea Clubului Inaur, fi managerul secției de handbal masculin, domnul Făt Nicolae. Așadar, aș vrea câteva cuvinte să vă spun activitățile. În primul rând, manifestările vor începe în data de 17, vineri, practic, cu câteva activități pe care le vom desfășura la viitorul sediu al clubului, sediu administrativ al clubului Minaua. Asta până ce vechiul sediu al clubului va fi reabilitat printr-un program pe care noi l-am accesat, un program în care acolo, după finalizarea lucrărilor, va fi un centru pentru seniorii handbalului băimărean. Totodată, o să avem un program lansarea cărții doamnei Ramona Ioana Poc, un tip de finaur. Apoi, o să avem la Sala Sporturilor o expoziție cu materiale de promovare, cu trofee, cu tot ceea ce a însemnat istoria clubului, practic. Am făcut apel la toți sportivii, la toți cei care au fost angrenați în vremea respectivă la competiții și au fost alături de club, să vină să pună la dispoziția noastră materiale pe care le mai dețin și cu suportul specialiștilor de la Muzeul de Istorie și Arheologie vom încerca să creionăm și să realizăm o expoziție care să rămână în polul sălii sporturilor pe toată această perioadă în care vom avea manifestări în cadrul acestui eveniment. Apoi, după această expoziție, după vernisaj, vom avea o primă întâlnire cu cei care și-au anunțat prezența. Până în momentul de față avem circa 100 de foști jucători, membri în staful clubului și oameni care au pus numărul la realizarea celor două performanțe simbolice pentru municipiul Baia Mare, câștigarea celor două cupere HF și IHF. Și, sigur, au fost și alte trofee care s-au câștigat în acea perioadă, însă ne axăm foarte mult pe jucătorii care au fost în loturile din acea perioadă, pe care, evident, i-am invitat și, așa cum am spus, ne-au confirmat aproape 100 de persoane. Practic, după acea expoziție, așa cum spuneam, o să avem o primă întâlnire, o primă recepție în care vom rememora anumite momente și vor rememora eroii noștri anumite momente. Sigur, în cadrul acestei întâlniri mi-am propus să invităm și mediul de afaceri din Baia Mare pentru a face o primă prezentare în spiritul transparenței publice pe care am lansat-o încă de la preluarea mandatului de primar interimar în ceea ce privește clubul sportiv Minaur, club de drept public. O să avem o primă prezentare, practic, a clubului, așa cum este el astăzi, modul în care este organizat și tot ceea ce ne-am fixat noi pe partea de obiective. Mai mult decât atât, o să fim foarte transparenți, o să prezentăm bugetul clubului, execuția bugetară, loturile de jucători și tot ceea ce am putea noi să oferim posibilor viitori sponsor. Pentru că, așa cum am spus-o de fiecare dată,
municipiul Baia Mare nu poate singur să susțină dezvoltarea sau performanțele pe care ne-am dorit și va trebui să găsim cele mai bune soluții, astfel încât, alături de municipiul Baia Mare, să avem și alți parteneri și împreună să creștem nivelul calitativ și, de ce nu, nivelul performanțelor pe care ne dorim să le obținem, atât la secția masculină de handbal, cât și la secția feminină de handbal și, evident, inclusiv la secția de fotbal. Apoi, sâmbătă, manifestările vor începe cu un moment comemorativ la momentul profesorului Lasca Pană, după care, la sala sporturilor, invităm pe toți băimărenii, toți iubitorii handbalului și nu numai, iubitorii sportului, să vină împreună cu noi și cu toți cei care au confirmat prezența din rândul echipelor câștigătoare a celor două trofee, să rememorăm împreună imaginile, un calup de imagini, un rezumat de imagini din cele două finale de Cupa Europeană. Vom avea montate două ecrane mari în sala sporturilor și acolo vom rememora cele mai importante momente din finalele respective. Urmând ca apoi eroii noștri, legendele noastre, să intre pe teren și să aibă anumite momente de handbal demonstrativ, dacă vreți. Și-au pregătit multe surprize și sper că veți fi cu toții și vom fi cu toții bucuroși să-i revedem în teren, îmbrăcați în echipamentul Minaurului. După aceste momente de handbal demonstrativ, va urma momentul în care le vom decerna de cetățeni de onoare tuturor celor care au contribuit și nu au fost declarați până în momentul de față cetățeni de onoare. Așa cum știți, printr-o hotărâre a Consiliului Local, avem aproape 20-21 de membri din echipele câștigătoare, care au fost gratulați, practic, de Consiliul Local de cetățean de onoare și considerăm că este un moment potrivit să înmânăm aceste titluri în cadrul festiv. Sperăm o sală plină și să ne bucurăm și să-i aplaudăm pe toți cei care au făcut istorie pentru clubul nostru. După decernarea premiilor, va urma și un meci de handbal în cadrul campionatului Liga Florilor și apoi, evident, ne vom retrage cu toții și vom continua și vom rememora până la urmă cele mai frumoase întâlniri, prezentate, evident, și prin momente artistice, să facem așa o trecere peste timp, să vedem cum se marcau, practic, rezultatele pozitive obținute pe vremea respectivă. Noi vrem să venim în fața foștilor jucători și să oferim și noi momente de destindere pentru că merită din plin. În câteva cuvinte, acesta ar fi programul. Noi o să lansăm și un spot pentru toți cei care doresc să participe. Avem mesaje din partea celor care au fost de acord să transmită mesaje și care au fost alături de noi în organizare. Vreau să menționez că acest eveniment este organizat de către municipiul Baia Mare, în colaborare cu Clubul Sportiv Minaur și, foarte important, cu reprezentanții legendelor noastre care au participat la toate întâlnirile și împreună am preluat această foaie de parcurs, aceste acțiuni pe care le realizăm. Sigur, au fost și alți jurnaliști care au fost alături de noi, mulțumim doamna Ramona Pop, inclusiv pentru cartea pe care o va lansa și toți ceilalți care s-au implicat în realizarea evenimentului. Încă un lucru foarte important, pentru că am văzut în spațiul public multe întrebări din ce bani se organizează acest eveniment. Acest eveniment nu se organizează din bani publici. Acest eveniment va fi realizat exclusiv din fondurile pe care noi le încasăm ca urmare a unor demersuri pe care le-am făcut și eu și alții membri din echipa mea pentru a susține realizarea acestui eveniment. Așadar, avem
doi sponsori generoși, Transelectrica și Transgaz. Pe lângă aceștia mai sunt și alte entități care și-au exprimat dorința de a fi alături de noi pentru a marca acești 50 de ani de la înființarea clubului CS Minau, practic, acum este CS Minau. Am să îi rog și pe cei care astăzi sunt alături de mine să vă transmită un mesaj și apoi, evident, vom răspunde la întrebările dumneavoastră dacă vă spun un stamate. Vă rog. Mulțumim frumos pentru invitația care ne-ați lansat-o și pentru organizarea acestui eveniment. Mulțumim sponsorilor, în special Transelectrica și Transgaz. Sperăm să ne ridicăm la nivelul așteptărilor, în meciul care vom juca de două aceste minute, să arătăm tot ce știm, tot ce putem, fiecare de câteva proteze noi, să ne vedeți cum arată, așa că nu va fi ușor. Dar la revizia a treia vom fi hotărâți. Deci se organizează și repriza a treia, așa cum am spus. Ne bazăm pe spiritul dumneavoastră. Este un moment foarte frumos. 50 de ani, nu sunt puțin, au trecut mulți ani peste noi, dar cu drag ne revenim mereu și, din păcate, am spus și ieri, am avut numai caracterul care se juca pe vremea noastră. Din păcate, merge foarte rău și clubul CS Minau face efortul deosebit pentru a susține activitatea asta handbalistică și pentru că trebuie să-i mulțumim și primăriei și în special la primar. Acum, păcat că nu te implicați mai mult, tot trebuie să și implicăm puțin, păcat că nu te implicați mai mulți ori jucători în organizarea acestui. Da, aproape că mi-asum această critică, chiar dacă nu aș fi cel mai îndreptățit să o fac. Însă, așa cum am discutat din luna decembrie încoace, cred că dumneavoastră v-ați întâlnit cu mine în perioada aceasta scurtă de mai multe ori decât v-ați întâlnit în ultimii 10 ani cu cei care făceau parte din conducerea clubului. Și vreau să continuăm pe acest trend, dacă pot să spun așa. Și tot la fel cum am discutat împreună cu dumneavoastră, cred că după ce vom finaliza organizarea acestui eveniment, pe parcursul anului competițional care va începe din vară încolo, îmi doresc să înființăm un consiliu de administrație onorific, din care să faceți parte toți cei care știți ceea ce înseamnă sportul, handbalul și, până la urmă, vă doriți cu toții și ne dorim cu toții să creștem și din punct de vedere al organizării și al performanțelor. Până la urmă, este un model pe care îl practică toate marile cluburi din lume, cooptarea în conducerea clubului, în luarea deciziilor a celor mai importanți sportivi care au evoluat de-a lungul timpului în cluburile respective și vom face și noi acest lucru, sigur, de toată deschiderea și dorința mea de a pune în practică acest obiectiv. Mulțumim și așteptam. Ok, domnul Făt, dacă doriți, din partea clubului. Mulțumim primăriei pentru sprijinul acordat pentru acest eveniment. Dorim să fie mai multă lume la sală și, din păcate, echipa de nu va fi prezentă. Merge în București, unde se joacă cupa României. Din păcate, Federația Română nu a fost de acord cu localizarea din Baia Mare. Au cerut mult prea mult decât cum n-au putea să oferă. Și au luat și să organizeze clubul din Amici. Da, nu vreau să comentez de ce, până la urmă, Federația nu a acceptat acest lucru, mai ales că, până la urmă, cu o altă entitate de la nivelul administrativ și cred că am fi fost mult mai bucuroși dacă s-ar fi putut organiza Final Four-ul în Baia Mare decât meciul național al României sau, de ce nu, puteau să se organizeze, din respect pentru blazonul acestui club, pentru tot ceea ce a făcut acest club pentru campionatul românesc, ar fi fost
foarte bine să accepte organizarea. Clubul Mineu a transmis și a exprimat dorința de a organiza Final Four cu pe România și vă dați seama că ar fi fost un lucru extraordinar să avem, practic, în cadrul manifestărilor și organizarea de astfel de competiții. Domnule Petran, vă rog și dumneavoastră să transmiteți un mesaj. Da, bună ziua! Și eu vreau să mulțumesc tuturor pentru că s-au organizat acest eveniment și organizează. Și păcat că nu au răspuns toți foștii colegi, dar mai sunt ani, poate să ne mai întâlnim toți împreună. Nu vezi ce să spun, critica ar fi de astfel, dar nu vreau să încep că care trece foarte mult timp. Eu nu mai aduc aminte, era în anii 90, eram întrebat cum sunt organizate dincolo cluburile. Și am explicat, am trăit foarte multe cu echipe care se bazau pe un om, dar au trăit 2 ani, 3 ani. Și am explicat cum merge treaba la cluburile care sunt mai mici, care putea creși în Baia Mare să fie la fel. Sunt sute de sponsori mici și 2-3 mari. Și așa trăiește un grup. Și am explicat treaba asta, pentru că oamenii din anii 90 care au trăit cu noi și țineau pe acest lucru. Pe vremea aia, mulți dintre noi ăștia și-au făcut afacere alta și puteau să ajute clubul mai departe. Dar oamenii ăștia trebuie și respectați. Mă bucur ce văd în sală, după meci, copiii care s-au adunat acolo. Dar aș aștepta ca și clubul să se ocupe de sponsor, de oamenii care s-ar ocupa. Să rămână împreună cu băieții după un meci, la o masă, la o bere și nu pe altă tot meci. După meci e posibil să stai de vorbă cu oamenii, să te cunoască, să știe băieții, să știe clubul, să știe conducerea. Și asta s-ar trebui 30 de ani. Și-i păcat. Pentru că asta, clubul, cu mult altfel, ziua de azi. Ar fi scrisniți mult mai mult. Și știu că s-a trecut o vreme aia, pentru că unii au fost prea autoritari în chestiile astea. Nu vreau să dau nume, dar să știe. Și se poate face din nou. Dar pentru asta trebuie să fie oameni cinstiți. Numai cinstit poți să-i spui omului în față, vreau ajutorul tău, te reprezint, dar curat. Și asta ar ajuta foarte mult. Foarte mult. Da, să știți că exercițiul pe care noi l-am propus prin invitațiile pe care le trimite mediului de afaceri, exact acesta este rolul mesajului. Până la urmă, din dorința noastră de a transparentiza, pentru că s-a discutat foarte mult în ultima vreme de ce se întâmplă la clubul Mineu și cum suntem organizați și de ce nu informațiile publice, până la urmă, nu ajung în spațiul public. Eu lucrul acesta am dorit să-l fac, să prezentăm clubul și deja avem pregătit un slideshow cu tot ceea ce înseamnă organizarea clubului, obiectivele clubului, nivelul de salarizare și vrem să le propunem posibililor sponsori, să le propunem pachete de sponsori și, evident, să le arătăm și care ar fi facilitățile pe care, din punct de vedere legislativ, le pot avea în condițiile care vin să sprijine clubul nostru. Eu sper ca, împreună cu dumneavoastră, sper ca împreună cu noi, cei din administrația locală, să încercăm să schimbăm această paradigmă care planează în ultima vreme pe seama clubului din Baia Mare și să arătăm că suntem transparenți, suntem corecți, suntem onești cu partenerii noștri și numai așa putem să construim împreună un viitor mai bun pentru clubul nostru și din punct de vedere al performanței sportive și din punct de vedere al organizării. Vă mulțumesc pentru că sunteți alături de noi. Domnule Rădulescu. Bună ziua și eu țin să mulțumesc primăriei, să mulțumim celor doi sponsori principali care ne ajută să organizăm acest eveniment. Foarte important, zic eu, dacă este unul de la începutul începutului, ar fi de spus că Mineu, de să nu uită în momentul acest oraș, că Mineu a fost un club profesionist de handbal din România, primul rând. În al doilea rând, eu cred că este cel mai mare brand al orașului și al județului. Să nu uităm de la că noi erau pionieri, generația care a câștigat Cupa României, noi care am câștigat cele două cupe 1.
departe. Am adus cinstea acestui oraș în primul. Dacă mergeai afară pe vremuri și spuneai de Baia Mare, nu vrea să știa cine știe ce la început, până la Părminau. Când la Părminau, toată lumea spunea din alt, Baia Mare. E păcat că salgă cu noroi la acest lucru. De fapt, sunt multe păcate. Nu are rost. Important este mesajul. Legenda merge mai departe și a trebuit, chiar la nivelul juniorilor copiilor, să fie mai multă implicare inițiativă din partea dumneavoastră, a celor lucruri care se ocupă de creșterea jucătorilor și jucătorilor din acest oraș. În rest, îmi doresc o sală plină, să ne aducem aminte cu toții împreună de clipele frumoase pe care am trăit împreună, mai care le vom mai trăi de acum înainte și să dea Dumnezeu sănătatea pentru lumea Hristos. Vă mulțumesc și eu. Mi s-a alăturat domnul profesor Emeric Pietra și vreau să transmită și dânsul un mesaj. Sigur că de ce spuse că alea de o oră, nu știam că nu este un lucru. Și v-am găsit. Cei din urmă vă fie cei din urmă. Mă bucur din suflet. Mă privesc cu doamne aici, vechi, oameni care au trăit sentimentul vantului urmărea. Eu n-am ce să spun multe lucruri decât că prima dată când am venit la Minau, am fost în 79. Cadrul meu secol, cu totul pare. Bun, am părut de la mare și am venit după 20 de ani. După 20 de ani, întâmplarea a făcut. Și că știm și eu acolo un timp, alături de domnul Neșoviș, care mi-a fost el și colaborator. Am mai făcut ceva activități la fete, aici domnul Coază poate să spună, am salvat echipă de la Litofră, dar că dacă nu s-a dat atunci, nu știu dacă mai s-a dat să fie. Am jucat o copie european și am uitat tot. În ce te privește cu lucruri, din aură, este aurul Mărăbușii. Înființat de european, de oameni care se ocupă de armă, oameni care au știut să revoluționeze spre performanță. Și au venit aici jucători de mare, mare, mare. Clubul Minaur este un brand al bărbat și cu ocazia aceasta merită să se rădui. Aș vrea să mulțumim din partea unui a avut această inițiativă să se rădui pe acești minunați jucători, și pe cei care sunt cu iarba, de asemenea, și am înțeles domnilor care sponsorizează și într-un final se vă doresc sănătate, să fiți fericiți și un singur lucru, să nu uitați. Vrem performanță, investiți în corpul și ești în fără ei se poate face. Vă mulțumesc! Mulțumim și noi. Sper să putem să ducem mai departe și să punem în practică mesajele pe care le primim din partea dumneavoastră, pentru că sunt convins că mai bine ca dumneavoastră nu cunoaște nimeni de mecanismele prin care se pot crea rezultate și, evident, investiția în copii și juniori de aici și, evident, și crearea unei infrastructuri care să permită copiilor, juniorilor și, de ce nu, seniorilor să evolueze, este un obiectiv pe care trebuie să-l asumăm noi, ca și autoritate locală. În ceea ce mă privește, atâta vreme cât voi fi într-o funcție publică și va trebui să îmi exercit atribuțiile, în acest sens, puteți conta că sportul, în general, va fi susținut. Nu numai handbalul, nu numai fotbalul, în general, sportul. Și eu fac acest lucru dinainte de a fi în conducerea primăriei sau, mă rog, al Consiliului Județean, pentru că sunt om care am făcut și eu sport la viața mea și îmi place să mă implic în acest domeniu. Ca să finalizăm un pic în privința implicării, am luat legătură inclusiv cu galeria să vină alături de noi, o să le oferim suportul material, dacă va fi cazul, să își facă coreografiile pe care și le doresc, pentru că așa va trebui să arate și sala.
Am pregătit un număr de 2000 de tricouri pe care le vom pune în sală, pe scaune, și toți participanții ar trebui să îmbrace tricourile puse la dispoziție de către organizatori. Tricourile vor fi în culorile clubului, portocaliu negru, și vrem și prin acest lucru să creăm o atmosferă care să rămână întipărită și în memoria vizuală și în memoria noastră colectivă ca un eveniment reușit. Ne dorim cu toți acest lucru. Sperăm să fiți și dumneavoastră, cei din presă, alături de noi, și vă mulțumim celor care v-ați prezentat astăzi la această conferință de presă. Este important să transmitem prin toate canalele mediatice invitația de a veni cât mai mulți spectatori la evenimentele noastre. Intrarea va fi gratuită, evident, și vom putea să ne bucurăm împreună de împlinirea celor 50 de ani de la înființarea clubului Dinamo Baia Mare. Dacă sunt întrebări din partea dumneavoastră, răspundem cu drag. Sâmbătă la ce oră începe evenimentele? Sâmbătă? Sâmbătă la ora 13. 11 cu momentul comemorativ. Am să... La ora 13 la sală. Da. Ora 14 la sală. La 14 la sală. Da. De la 11, practic, după ce... Pentru spectatorii care vor să vină la 14. Da. Da. Începând cu ora 14. Pot să vină și mai repede. Probabil dacă se va termina mai repede momentul comemorativ, o să încercăm să venim... Important o oră fixă. Așa este. Dar încercăm cât mai rapid să putem să și eliberăm suprafața de joc pentru ca meciul pe care l-au fetele de disputat, din vorba de un meci care se transmite pe un canal de televiziune, să poată să înceapă în cele mai bune condiții. Și atunci... Bine, dacă ne-ați trimite un program ala. O să vă trimit programul și o să facem inclusiv un spot publicitar pe care o să difuzăm pe toate canalele mediatice. În momentul de față, invitația pe care am transmis-o, în invitația pe care am transmis-o, apare ora 14 ca și oră de începere a evenimentelor la sală, dar, repet, dacă vom considera că putem să începem mai repede, am vrea să începem un pic mai repede și noi să stabilim în cursul zilei de astăzi, dacă invităm spectatorii începând cu ora 13, spre exemplu. Poate că ar fi mai bine ca să putem să discutăm în liniște și fără presiune toate celelalte activități de la sală. Și așa, la o întrebare pentru domnul Sanacu Prima, vreau să vă întreb. S-au întâlnit recent, pe 21 aprilie, 39 de ani, de la acel gol memorabil pe care l-a construit. Aș vrea să vă întreb și să ne explicați cum au fost ultimele secunde și ultimele minute ale meciului, dacă puteți. Și ce a simțit atunci după ce ați marcat? Nu pot uita niciodată momentul acesta, deoarece toată viața l-am urmărit, oriunde și orice activ de asta a început să mă întrebe. Într-adevăr, de fapt, era un antrenor foarte sever, foarte tendențios, ratase undeva în minutul 44 în atac. Deci era foarte strâns într-un moment, vrea să recuperezi rapid acea ratare. Și m-am gândit, dacă nu ratezi, nu recuperez ratarea, eu voi fi vinovat după meci. Și dacă în ultimele secunde am vizitat, nu că apare ce să-mi paseze mie, nu știu exact să vă spun de ce mă gândeam că aș putea da mult de acolo, dar așa că pe atât nu mi-e picat, m-a văzut că se ruga pe oameni nevastră. Și Valgen n-a avut o altă soluție, el a spus și stătea pe loc cu calea fotoară, început și să-l vrează tot în fața de acolo. Eu pasat-o, cu mare noroc, am dat gol. Și cine m-a învățat, nu știu, m-a aruncat mai de pământ, au venit să păciți ăștia toți peste lune acolo, m-au făcut grămadă și câtea de la carierii mele și de cotitură, sigur, după aia am fost mai prezent în meciul, pe care era mai rezervă. Cupa asta, o lansat și relansat pe mulți, inclusiv pe neapărat o susținut, că nu era un moment chiar de mobilita aia, unde am calificat la publica în următor, și au adus chiar și un impuls de energie în club și toți sponsorii au venit sponsorii partidului lângă noi și ne-au ajutat la de fapt.
Și a doua întrebare pentru toți cei patru componenți. Ați pomenit, domnul Stamate, la un moment dat că aveți proteze, câte unul adaos altceva și aș vrea să vă întreb cum a decurs viața dumneavoastră de atunci la fiecare până în prezent, ce ați realizat și ce faceți azi? Deci nu e niciun mare secret. Până la revoluție a fost foarte bine. Care n-am vrut să facem multe de copii, mi s-au oferit locuri de muncă bune, era în vreți atunci în centrala tinerilor, cumva lumină, ne puneau la treabă, dar a fost și rapid. Pe noaptea revoluției o să fac telefonul fix de la care am încerat și am fost anunțat că dimineața să fiu la mine acasă de la Dumnezeu. Și m-am dus la loc, nu știam de pe autobuzul, m-am pus cu mașina mea. Și de atunci și până la ieșirea pensii am uitat în subterană, dar nu am lume. N-am vrut să mă înfric nici cum în apa, era un bun pe asta tot de campă. N-am venit să știți, dar acești 13 ani de campă la mine, 11, 12 la colegii mei, noi am stat mai mult în pe lună decât cu familiile, să ne luăm prin hotelul și prin cărnii și prin munți în cantonamente. A fost foarte greu. Dar noi toți am vrut să facem asta. Noi am dorit să fie, să fie greu. Și aceste cântăți au avut aceste mari disperiții. Pe toți să vă spun și colegii mei. Da, eu am rămas înainte de Revoluția. Așa a fost să fie, s-a scris foarte mult despre cum am fost și cu ce am rămas și cum am rămas. În ziua de azi mai iubesc, am fost handbalist profesionist până în 97. În 97 am mers la Oscu, care intrase în Liga 3-a. I-am băgat să-mi dea Oscu, după și mie și cu asta. M-au întrebat de bani, am zis că n-am mai de bani, să-mi dea Oscu, că eu vreau muncă. Așa am fost tot timpul. A fost omul care nu îmi dă după bani, îmi dă după un pic de apreciere ca și om și un loc de muncă. Nu mi-am fost frică să muncesc niciodată. Am fost totuși 21 de ani la o firmă, din care 18 ani șef de schimb. După care m-am retras din cauza de sănătate, m-am dus la o firmă foarte mică, unde a fost colegia mea, a zis că îi place cum lucrez până anul 2000 și a zis că să privatizează, vrea să lucrez pentru ea. Dar m-am dus să lucrez acolo. Mai am un pic și o să mă retrag din muncă. Așa și credeam, vreau să iau și eu o pensie, îmi pregătesc venirea acasă, am plecat pe lângă casa aici și soția deja este aici. Mă bucur tot timpul când sunt în Baia Mare, nu pierd nimic ca să merg la un antrenament, să nu merg la un meci de handbal, un meci de volei. Asta este și pot să spun că handbal m-a făcut om. M-a spus tot timpul că handbal m-a făcut om. S-a greșit foarte mult ce simt eu față de club. Am trăit în clubul ăla, de când merg prin bani, la plimbare și văd. Mi-aduc aminte că în camera aia era să-i scudeze soba de teracotă pe gaz, dar nu mai există. Am amintit din astea frumoase pe acolo, că aveam fie să închide legal, mergeam la vecini, ne rugam. Eram copil pe vremea aia, dar asta a fost, asta am trăit. Am amintit foarte frumoase, am amintit cu băieți foarte frumoase. N-am fost ușă de biserică, nu putem să spunem că am fost ușă de biserică, dar am fost băieți, când a fost depus mâna, s-a pus mâna toți. Și asta, tot respectul și sper că la fel se întâmplă și eu în ziua de azi în echipă. Mulțumim, vă mulțumesc. Eu am terminat activitatea de performanță ca jucător de 91, o operație care spuneați de proteze și... Domnul Stamate a pomenit la un moment dat. Și am niște doi curate ce la acel loc operat și acum, deci am durere mare de tot. Poate licențele mele. Să iei peste asta din nou și cum am antrenorat, am antrenat 2 de zile la Șiorul, la Domnul Ștefan Șiorul, la CEPOM, nu chiar Șiorul Sigur, pe VV, în divizia B. În același timp, m-a învățat o chestie, fă-ți echipă de juniori ca să rămână ceva după tine și atunci am început să cresc în paralel și juniori și seniori. Știi, eu nu văd așa printre altele, când eram și la ligă și aveam și echipa de juniori, dar să iei și peste asta. Din 90 de ani am lucrat cu Domnul Băban la echipa de ligă națională, 2-3 ani de zile. După aceea am lucrat și cu Abramescu și cu Panțărul, dar am lucrat în alta performanță. 4 de zile am lucrat și la Țalău, dintre care trei cu Domnul Tadici. Am fost și pe la echipa națională, campion european, vice campion mondial, antrenor emerit de la primar. Și m-am lăsat de la Maracuz 2 ani, deci de activitatea de, de performanță. Am avut juriare până acum pe care le-am predat la Dumnezeu la domnul
CSS Baia Mare. Deci am avut o activitate de vreo 41 de ani. Deci viața mea dedicată, rădătesc utilitatea mamei și familiei. Acum am prezentat. Și ați ales fetele, am avut băieților, cam înțeles, doamne. Am început cu fetele și nu, am avut o perioadă și perioadă, am lucrat de două cu Bătăghen, dar am avut și la urmă jumătate de ani, dar am un prieten care pleacă la Dinamă și mi-a tras bucătura. Mulțumesc. Mulțumesc și eu. M-am înțeles. Yes. Ține de plăcea. Da, Gheri, puține, cum ați luat prima dată primul titlu cu Minaur? Îmi amintesc că era la București. Da. Cu Dinamo, ultimul meci. Da, așa este. Deci a fost un eveniment care nu a fost programat în viața. A fost un întâmplat. Domnul Mare, și știu ce, hai să-mi la Baia Mare să... și zic, am ești să și s-a insistat, am venit. Adică să menționez anumitul din asta cunoașteți foarte multe activitate. Eu am venit să continui munca unui om care nu se înțelege să fie fenomenist, domnul Paraschiv. Și am continuat, am avut presiuni mari asupra noastră și a echipei domnului Neșoveci. Și, întâmplător, s-a luat primul timp. După ce s-a luat primul timp, n-aș putea să văd care este cauza. I-am avut un contract în Germania, la echipă de club, la Borussia Dortmund. Și mi s-a spus că se rămân. Și am rămas. Și după aceea n-am rămas. Asta a fost situația. Dar, înaintele toate, v-aș spune că la băieți am antrenat mai puțin. Am antrenat din Dinamo mai mare cu care am luat titlul Vale de Lupeleașoveci. Am antrenat Fibre Snaiul Stăvilești, în care am luat Cupa României și după aceea s-a desfințat. Și mai am lucrat în domeniul Hambălei Ferenc. Așa, ca performanță, am vrea să vă spun că am două promovări. Una este cu voința lui din Turcia, acolo unde am fost eu antrenor. Am vrut să demonstrez că pot să fac și două lucruri. Și am făcut una în acela fașă. Am fost la Arctic Pitești, am promovat în divizia, cum era atunci. Și am mai făcut niște lucruri. Am scăpat de la retrogradare două echipe. În primul rând, pe Dinamo Brașov și așa, și era Baia Mare. Și am luat 4 titluri de campioane naționale. 2 cu Chimistru, 1 cu Urtim, Știința Bacău și Dinamo Baia Mare. Am jucat 2 finale de Cupa Europeană, una de Cupa Cupelor, cu Sparta și o finală cu Borussia Dortmund, care știți că am pierdut aici, acasă. În urma acestor activități, mi s-a acordat și mie un meritos, un meritos de titlu. Bine, acum va se antrenor elevit. Și anul acesta am 2 evenimente. Nu mi-am putut echipui 5 programa, că la 83 de ani să fiu cetățean de onoare propus de domnul viceprimar și ceilalți. Și, bineînțeles, să comemorez 50 de ani de activitate în viața vieții mele. Nu visam. Eu sunt cel mai fericit om la 83 de ani. De aici încolo, Dumnezeu cu mila, cum a spus. Ce să vă spun? Că voi iubesc tare mult, mi-a spus aproape. Cel care mă iubim mai mult, mi-a fost publicul. Ceilalți nu mă iubim. Dar publicul mai nu știu ce le-am spus, ce le-am făcut. Am făcut și eu, de care mă iubim și să le mulțumesc.
cu ocazia a 50 de ani de activitate ambalistică, urez tuturor celor care au participat de la ființare până în prezent, spectatorilor, dumneavoastră, presa, de asemenea, organelor locale, pentru acest eveniment care trebuie să le respectăm și legenda trebuie să treacă mai departe. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc. Permit eu să mai cer puțin. În ăștia 34 de ani de la Revoluție în Orașe, cu foarte mici excepții, Ramona Popolă odată și Daniel Botez odată, nimeni nu își aducea să intre. Noi am fost uitați total, dar dintre și foarte mulți, am fost foarte, am mai și foarte mult în orașul ăsta și ați avut de cine vă ocupa. Dar inclusiv conducerii care au trecut de la club, nu s-au luat la noi. Cum am ieșit în pensie, săptămâna viitoare am plecat, următoarea am plecat în Franța, la copiii mei care știu acolo amândoi. În Franța, la copii, era lege, președinte era Claudiu, era Monsieur Président, cum e aici, care era domnule președinte, de aia parte din țară. Și când m-au văzut pe mine și văzut copiii de la tot stau, Monsieur Stamat, cum au spus de Monsieur Stamat acolo. Și imediat, dar nu se mi-a dat de ceva, m-au plătit cu ora. O vreau la contractează. M-au plătit cu ora să vin să de ceva din hamba. Și 6 luni de zile, în fiecare zi m-au chemat la sală. Aici de 34 ani m-au chemat niciodată. Mulțumesc! Se răstocolește spațiul public, domnule Dăncuș, foarte mult acel mesaj pe care Marichel Voinea l-a dat prin neparticiparea domniei sale, acuzând autoritățile publice locale pentru neplata salariilor. Spuneți-ne, vă rog, dacă vă simțiți vizat și care este adevărul. Acum, mesajul domnului Marichel Voinea l-am văzut și eu. Am și corespondat cu dânsul de rețeaua de WhatsApp. Urmează să avem și o discuție telefonică. Evident că nu mă simt vizat pentru neplata salariilor jucătorilor, pentru că eu, de când sunt interimar, am plătit salariile în fiecare lună, mai mult am și redus decalajul salariilor neplătite. Mai mult decât atât, așa cum am spus, acest eveniment, practic, tocmai pentru a nu induce lumea în eroare și a se face, știu eu, anumite mesaje de acestea, cum că noi organizăm acest eveniment și nu sunt plătite salariile, îl facem din bani pe care eu și echipa mea am reușit să-i atragem pentru realizarea acestui eveniment. Practic sunt sponsorizări venite pe relații personale, aș putea spune, și am vrut să fac acest lucru pentru că mi se pare normal. N-a fost nici o problemă așa de mare, pentru că atunci când am cerut la cineva sprijin pentru realizarea acestui eveniment, a fost foarte ușor pentru mine să convin prin vorba de acest brand Binau și de cei 50 de ani. Bun, mesajul domnului Marcel Voinea s-a dus și spre conducerea clubului până la urmă, dar de data aceasta suntem aici să aniversăm până la urmă și nu mai vrem să ne uităm prea mult în trecut. Ceea ce pot eu să fac și de ceea ce pot eu să-i asigur pe acești eroi noștri ai handbalului lui Mărean, este că mine pot să aibă un sprijin și nu trebuie să-mi spuneți nici și domnule, pentru dumneavoastră și în general pentru BMR, rămân același domnul. Puteți să-mi spuneți directorul, pentru că funcția până la urmă este una de mere, adică omenia trebuie să rămână și implicată. Aș avea și eu o întrebare. În ciuda declarațiilor președintelui Federației Române de Handbal, handbalul românesc este într-o cădere accentuată. Și în condițiile în care Federația Română de Handbal organizează maxim un curs de antrenori anual, cum vedeți dumneavoastră sau cum ar trebui să arate handbalul băimărean în următorii 50 de ani? Pentru toți cei prezenți sau care vor să răspund. Acum, nu sper că sunt cel mai măsură să spun
ar trebui să arate, mai ales când vorbim de 50 de ani. Nu, este greu să ne facem strategii, cel puțin din punct de vedere a administrației publice locale, să gândim o, o strategie pentru acest club pe 50 de ani. Poate pe 10 ani ar putea să ne arate. Însă, la cât de volatilă este piața aceasta administrativă, politică, s-ar putea ca, și dacă aș începe eu un demers corect, asumat, orientat spre obținerea performanțelor și obiective foarte, foarte clare, s-ar putea să vină altcineva după mine și să strice totul. Pentru că se practică, în urmă. Mai mult decât atât, după cum vedeți și după cum ați și văzut, n-aș vrea să intru în detalii foarte multe vis-a-vis de asocierea aceasta cu Federația Română de Handbal și marele tantam care s-a făcut pentru organizarea meciului susținut de Naționala României de către cei de la Consiliul Județean. Însă să știți că banii care s-au cheltuit pentru organizarea meciului și banii care se alocă lunar pentru susținerea Centrului Național de Excelență, echipa de handbal de tineret, da? Vin din banii județului Maramureș și în loc să vină înspre copiii băimărenilor, se duc înspre alți tineri, alți copii pe care noi, cei din Baia Mare, Clubul Minaur, dacă vrea să-i transferăm după ce îi formăm aici, după ce îi susținem, trebuie să replătim și cheile de transfer. Deci nu cred că este o abordare cea mai corectă și cea mai bine orientată pentru susținerea sportului din Baia Mare. Adică dacă nu suntem din Maramureș sau din Baia Mare, haideți să ne orientăm să susținem sportul din Baia Mare. Noi dăm bani pentru Federația Română de Handbal în condițiile în care autoritatea locală din Baia Mare alocă 25-30 de milioane de lei pe an pentru susținerea handbalului și Academia Minaur, spre exemplu, sau CSS-ul, celelalte cluburi sau CSMATA, dar trăiesc din mila altora până la urmă. Haideți să facem noi și să ne orientăm și să analizăm resursele către cluburile noastre și cu siguranță o să avem și generațiile de viitoare de, de sportivi care vor îmbrăca pe golul Minaurului și o să fie mult mai, cum să vă spun eu, închegați în mentalitatea noastră de maramureșeni și de sportivi demni care se luptă pentru culorile acestui club. Eu așa văd viitorul. Dar, cred că și... O secundă, vă spun și eu ceva, o singură frază. În toate transferurile, o să spun că nu este baza materială, că nu se investește în sport. Aproape sigur, clipa asta se dau mai mulți bani în sport decât de pe vremea noastră. Aproape sigur sunt 11 sări, mai Baia Mare, care au 6 sări de sport, foarte bine pentru handbal. Și la handbalul pică, în... Dar nu la Românesc, în semifinale la Campionatul Mondial de Handbal fete, în cele 8 echipe în semifinale, au fost 54 jucătoare care joacă în Campionatul Românesc. Deci merge bine Campionatul Românesc. Ai 54 de fete în semifinale, la Mondial, dar nu s-a de noastră. Ne atrăm pe alții, nu pe copii. Nu. Da, exact asta vă spuneam și eu. Trebuie să ne orientăm și să facem o premieră proprie, astfel încât, până la urmă, și grila de salarizare, că tot vorbim de nivelul de salarizare, este foarte mare pentru cine? Pentru jucătorii care, sau jucătorile care provin din străinătate. Și este o concurență destul de acerbă în tot ceea ce înseamnă transferul acestea. Însă noi, dacă ne vom face un obiectiv clar și vom face o strategie pe termen de măcar 10 ani de zile, investind în resursele noastre, pentru că, până la urmă, aici, în Baia Mare, handbalul este o, o religie. Putem să spunem că handbalul este o religie, dacă vedem câte cluburi de copii și juniori activează. Și până la urmă, n-are cum să nu fie o religie, dar vreau cât avem, aș putea spune, niște sfinți, fără a considera o blasfemie acest lucru. Ei sunt sfinții noștri pe care noi trebuie să-i cinstim, trebuie să-i onorăm și să-i prezentăm ca niște modele pentru tinerii care doresc să se orienteze spre sport. Vă rog, dacă domnul Petran. Eu consider că s-a băgat foarte mult în sport. Consider că este în ordine. Dar ce s-a schimbat? Eu sunt niște salarii absurde. Am spus clar la foarte mulți. Banii ăștia nu-i primesc în Liga a doua în Germania. Dar ei nu au apucat să joace în Liga a doua în Germania. S-a schimbat sportul cu atâția străini cluburi.
păcat pentru toți juniorii care cresc aici, pentru tot ce este în jurul handball-ului, școli private, cluburi private, să faci atâta, să tăța copiii care joacă handball. Și se cere prea mult dintr-o dată. Eu aș merge mai mult, hai să ne bazăm pe ce avem. 2-3 ani să ducem ceva de jos din nou, nu cu atâția străini. Așa să se pună baza handball-ului românesc din nou. Cât se joacă mai mult, că unul, doi români sunt în teren, restul sunt străini, nu o să ajungă nici în mică ea. O să meargă tot mai rău, tot mai rău și tot mai rău. Și este păcat, pentru că baza este de jos. Eu țin minte ce se spunea domnul Bană, care era ce silă de lui. Eu spunea, ne bat în primii patru, dar eu bat 2-3 din jucători în fiecare în echipă. Și asta a fost. Pentru că la noi în echipă, fiecare an, erau 2-3 jucători noi. Al de Cosma, al de Cojocatra, al de Atatoș, al de Coman, care au venit așa și fiecare, în fiecare an, asta s-a întâmplat. Și a fost continuitate. Și eu văd că se așteaptă foarte mult dintr-o dată cu ce bază avem, cu ce așteptăm să jucăm tot timpul cupele europene. De ce? Facem un pas înapoi și de ce mergem cu copiii ăștia ce avem aici și ne ducem să vedem în care mergem. Dar în timpul ăla mai fac și eu un pic de economie și pot să cresc încă ceva pe lângă. Dacă se merge tot așa mai departe, pot să meargă tot. S-a mai fost cazul pe echipa asta, au ajuns amândouă în liga a doua. Asta n-aș mai vrea să trăiesc. Dar numai de bază în asta se poate fi de bază în handball. Cât să merge cu străini, numai cu străini, o să fie foarte repede în handball românesc. Au echipă. Și dacă sunt antrenori foarte buni, antrenorul poate să facă că le antrenează tot pe alea la altă. Aia nu. Asta e ficat. Mă o să o spun text, pentru că s-a vorbit destul. Am recate și Nița, și Șeule, și de ultima. Deci, vă repetam că am un lagerul ăsta. Deci, de jucări. Baza avem. Cluburi avem și de stat și private o grămadă. Deci, ca să fim sinceri, ce trebuie făcut la fiecare din cluburile astea? Nu ne mai interesează rezultatele. Nu ne interesează să iasă campioni, vicecampioni și nu știu ce. Ne interesează să scoată jucători. Doi la mână. Deci, finanțare, nu rezultate la nivelul ăsta. V-a spus și Mircea, din fiecare club, dându-le, eu știu, un leu, 2 lei, 3 lei, că dați la fiecare club, pe clipa care termină, sau nu au drept de a pleca fără semnătura primăriei care dă bani. Și atunci, stima lui de Baia Mare, nu mai exportă cluburile, căs private, căs de stat, jucători la alte echipe, ca să întărească alte echipe din România, noi să avem strategia noastră și asta e cea mai bună răspundere. Și cum a spus Mircea, 2-3 ani jucat cu ei, pe 2 lei, pe 3 lei, ca așa era problema asta, domnul Coadă, dacă vă aduceți aminte? Jucam locul 3-4 și eram alta clientă, vă dau rezervă, avea 5-6-10 milioane de lei. Pe vremea eram, doamne, 3-400 de euro. Acum, nu dau ume cine are 7 lei sau cine era locul ăla acolo. Deci, hai să fim serioși. Să poate face sport și cu mai puțin și cu mai multă dragoste. Și mai ales că mai mare sportul este religie, cum spunea domnul primar, haideți să încercăm să plecăm de undeva, dar să fim conștienți de ceea ce avem de făcut și să ducem sus mai departe următorii. Deci, am mulțumesc. Vă mulțumesc și eu. Punem aici primei conferințe dedicate evenimentului nostru. Probabil o să mai organizăm o conferință o zi înainte de eveniment, să prefațăm evenimentul și atunci vă vom pune la dispoziție și alte detalii dacă vor apărea. Vă mulțumesc foarte frumos pentru participare. Contăm pe prezența unui număr cât mai mare de spectatori. Contăm pe susținerea și pe mediatizarea evenimentului din partea tuturor gospodilor de presă și sper să fie un eveniment reușit de la care să învățăm cum să ne poziționăm și cum să reorganizăm clubul nostru, pentru că vom avea alături oameni care au făcut performanță, care au văzut cum se face performanța în alte campionate, în alte țări și până la urmă cred că de aici mergem cu o concluzie cu toții. Va trebui din start să investim în tinerii și în copiii noștri. Și să ne orientăm în așa fel încât în echipele noastre de handball masculin-feminin să avem cât mai mulți jucători pe care îi produc Academia sau cluburile noastre sportive din
din județși să ne asumăm până la urmă o resetare a tot ceea ce înseamnă performanța pe care ne dorim să o obținem, dar să o obținem cu valorile noastre locale.